Salutare, men buni, eu sunt Mr. Destroy și bine v-am găsit la un nou episod și un nou joc pe canal care îl știți, bineînțeles toți, se numește Apex Legends, care nu-l știți, ați aflat acum. Jocul este gratis pe Origins, nu știu care nu știe, care știe, eu spun ca să fie spus, poate unii nu știu. Așa că nu uitați să dați și pe butonul de like, să dați un share, să dați un subscribe și... Noi o să jucăm un match, fiindcă, m-am gândit să mă uit pe net, ce Battle Royale-uri mai sunt. Și am văzut că e Apex și eu Apex m-am jucat înainte. Doar că... nu m-am mai jucat fiindcă, nu știu, n-am avut cu cine, tot așa, m-am plictisit. Și plus de asta, Apex-ul e greu. Nu știu, este un Battle Royale șmecher, cam complex. Dar... dacă îl știi să joce bine, adică nu e o mare problemă. Și sunt cu cineva în echipă, avem și microfon după cum vedeți. În joc băiatul ăla vorbește, dar nu o să-l băgăm în seamă. Să nu repede. Am dat și armă. Bun, ce e asta? Gen cu electricitate. Hai să vedem ce găsim. Ne luăm repede shield, ne luăm cumva muzzle. Nu. Găsim și armă. Nu, asta e shotgun. Da. Avem un rifle. De fapt nu știu dacă e chiar un rifle. Sper să fie un... Opa, asta e că aici nu m-am uitat. Un helmet, niște glanțe, niște de-astea, heavy armor. Și asta e un assault rifle. Nu, cred că deocamdată lăsăm așa. I-am băgat și un magazin mai mare. Sau, nu, ăla nu e magazin mai mare. Și... da, dacă vă place, nu uitați să dați și pe butonul de like. What? Ok. Să stăm unul lângă altul. I have one. Uite, am găsit aici un chest. Și ne-a dat un... tot un de-asta. Dar e alt tip. Shurikenul ăsta cum e? Hai să lăsăm pe ăsta. Mi se pare mai interesant, nu știu. Și ce-mi place la jocul ăsta este că poți să ai skin-uri pe arme, poți să ai charmuri. Adică, charm ce înseamnă? Chestia aia care ți-o pui pe armă, gen... cum pui la cheie, știi? Sau la mașină, la oglindă, chestii din alea care atârnă. Aici poți să-i pui. Și deja mi-a picat una dintr-un chest. Mi-am pus-o. Fiindcă, da, dar nu pe arma asta. Am pus pe un assault rifle, care nu știu cum se numește. Așa că vreau să vedem. Prietenul nostru e deasupra. Să mă... de fapt, de ce am la muniția asta? Că nu trebuie. Nici asta, nici... Drop. Uite, asta e tot de energie. Cred că aia e aia care am dropat-o noi, știi? Ce e aici? E cumva... nu. Da, în jocul ăsta nu știu, poate e de la mine, poate așa este el, dar... parcă nu se vede foarte clar. Deja am luat una. Da, putem să luăm cât un treasure de ăsta pe zi. Fuck, și era bun. Hai să luăm și un chest. Backpack, să cărăm mai multe. Oh, bun. Sniper ammo. Îmi place, dă-l încoa. Pare mi se că am mai luat unde ăsta, nu? I need a scope. Have a sniper. Okay. Și ce-mi place la asta al mea, fiecare are câte o clasă. Ce-mi place la asta al meu e că pe Z are un airdrop, gen airdrop, airstrike, dă cu bombe, cu dinamite de sus. Și chiar am reușit în meciul trecut, că am jucat unul să văd, de aici ne arată playerii cei mai buni. Și pe Q are un fel de fumigene, să se ascundă, dacă e low. Și nu știu cum am jucat meciul trecut, dar am fost 1 vs 3. Don't go alone. You die, serious man. I can't see anything down. I need help. Cred că o să mor.
dat. Da, am murit. Da, și se pare că ăsta a fost meciul, locul 19. Băiatul văd că avea DMHD, l-am făcut un kill, l-am făcut niciunul. Și dat space să ne ducem la lobby. Ne va arăta ce am câștigat sau dacă n-am câștigat nimica. Deci ca să înțelegeți, meciul ăsta nu l-am făcut neapărat, vai doamne, ca să vedeți că îl joc sau cum o să zică unii dintre voi, nu știu, că nu vă știu foarte bine. Poate o să spuneți că, ia uite, știu, ăsta a făcut episod și a murit deja. Dar până la urmă nu fac asta pentru win acum. Fac ca să vă arăt că o să jucăm și Apex, fiindcă este un joc șmecher. Dacă vreți să jucăm, adică eu o să-l joc. Dacă vreți pe live, văd că s-a băgat 1, 2, 3, 4 de ăștia noi. Asta nu știam. Nici pe asta. Pare mi se că erau doar ăștia. Da. Da. Până aici, da. S-a băgat 1, 2, 3, 4, 5, 6 car de ăștia noi. Și la fiecare vezi ce skill-uri are. Față minigun shield. Asta. Ultimate Black Market Bot Q. Un portal. Ăsta. Did Totem. Draga Totem that protect user for that. Instead of getting killed or damned, you will return to the Totem armor. Uite, asta e șmecher. Asta e șmecher. Dar e robot. Și bineînțeles că poți să ți și cumperi dacă vrei. Adică, uite, ăsta, ce avea ăsta? Life of the party. Mirage deploys that ammo control to distract enemy. Poți să-i și cumperi, adică la 11 și asta e șmecheră. Doar te duci pe el. Poți să ieși și skin-uri, adică sunt multe tipuri de skin-uri care au particule. Normal, astea MOV au particule șmechere. Banner-uri, emote-uri, finisher. Cum să le dai finish? Deocamdată, cam așa dă ăsta. Hai să mai dăm încă unul. Repecior. Deja asta de cât timp filmăm. Filmăm de 7 minute. Apă, mai merge. Da, băieți, și în legătură cu ce mi-a zis, nu mai țin minte cum îl cheamă, mi-a lăsat un comentariu la video de ieri, care a spus că nu prea am timp. Într-adevăr, aș putea, cum ar fi să mă duc înainte cu o zi sau două să mă duc la cămin. Ar fi recomandat să stau 2-3 ore să fac, nu știu, cât stăm, 5 zile la cămin. Să fac 5 videouri, poate și cu același joc, poate și cu altul, acum nu știu. Dar faza proastă e că, neapărat că nu pot să fac, dar când vine tata acasă cum ar veni, mi-are cum rușine să fac, știi, fiindcă, na, mă aude, zice că vorbesc ca prost cu chestii de-astea. Aici avem shop-ul, heirloom-ul. Aici avem cutiuțele. În cutiuțele astea poți să spice 3 chestii. Poți să spice legendară, epic or better item, rar or better item. Adică epic or better legendar, adică. Și adițional, fitul garantat al last one legendare item drop for every 30 de pack. Deci la 30 de pachete deschise de astea îți dă un legendar. Garantat. Aici, nu știu care faza despre asta, dar văd că avem un kunai șmecher. Aici avem un top, mamă. Uai, asta e aia de heal. Legends, aici îi cumperi, bineînțeles. De tot înțeleg până la urmă câți bani avem. Căci că mai trebuie 6600. Dar chiar nu știu câți bani avem. Dă ia, că nu mi-apar. Și hai să continuăm și cu asta. Start it. Ne arată curent crafting rotation-ul. Apex Legends și bam, ne luăm pe Bangalore. Bangalore, da. E cam rea asta nebună. Și așteptăm și pe al nostru. Și a luat-o pe right. It's selecting. Pasta o ia. Așa. Și ne arată și ce are și ce n-are, adică n-are nimic aia. Eu am 7 kill-uri pe asta și nivel 11. Și ne arată campionii squad. Ăștia cei mai buni, cum ar veni, știi, care, na. Și jucă pe mapa lava. Oh, no. The floor is lava. Hai, man. Ăsta nu cred că are microfon. Aia, și când zice you are the gem master, adică eu o să sar și el o să mă țin. Dar se pare că... da. Da. Da, se pare că am început din nou, fiindcă ne-am băgat cu alt coechipier.
Fiindcă ăla e cam... Reposition here. Ăla era un noob și gen el s-a aruncat la început și eu jucam singur și era complet inutil să jocul ăla. Nu înțeleg de ce s-a aruncat aici, fiindcă aici s-a aruncat toți. Why you come here, man? Here it's all dropping. You are kidding me? What you say? Nothing. Ne-a dat backpack de la mare. Avem backpack mare. Muniție de shotgun, dar n-avem Can I armă. ask for a favor? If you find the R301, can you give it to me? Este pistol? Am găsit. Uite, dați pe asta am charmul. Move fast, folks. Can't afford to lose anyone. Don't die. Wait a second. Ala și scut. Ala și niște dinamită. Mamă. New kill leader. If they're getting cocky, they're getting sloppy. Îmi place. Îmi place ce avem. Și asta îmi place. Bă, chiar îmi pica bine. Să ai 6 sloturi e... 6, 5, uite câte sloturi am. Am luat și un shield, am luat și... Dar și kill-urile astea nu ne trebuie. Nu ne trebuie, pardon. Am ceva cu nu ne trebuie asta. Am luat și helmet, ne trebuie siringă, fiindcă... Da, cred că o las pe ăsta. Fiindcă nu știu de ce l-a luat pe ăla. Asta am luat un magazin mai bun, dar n-aveam la ce să-l pune, fiindcă... Armele noastre nu suportă aia. Vezi, avem 3 tipuri. Una, două. Am de gun. Te-am găsit și un... Ăsta tot așa nu putem să-l punem. Uite, dar avem cam multe chestii care nu putem să le punem. Și nu-i frumos. Man, I need to restart. I will come back in Refills in 5 one. seconds. Ok. Cred că mai bine le iau pe ăsta. Fiindcă pot să-i pun și alea. Știi? Și fiindcă pot să-i pun alea. Ring ain't close. Lost the mic, ladies. Facem așa. Și avem două arme. Ăsta și cu sniperul ăsta. Cu care văd că e un sniper bun. S-a făcut și ultima ta. Dar degeaba e un sniper bun dacă nu am scop. Na, mă, și chiar n-avem scop. Hai să fie mai sus, văd că putem. Sunt ăsta mare. Uite, glanțul de sniper. Ăsta e sniperul care am jucat cu el și nu e bun. Încă unul de ăsta. Îți dă shield mai mult, uite, și medkit-ul ăla tot așa. Băieții, cam am lag aici, fiindcă grafica mea este, nu știu, Ring's moving. nu e pe maxim, dar e aproape de maxim. Și plus de asta... I'm back. Ok. Opa. Și cu asta putem să ne luăm chestii. Vreau un scope. Crafting. Și ne-a dat. Asta e că ăsta nu e scop. Da, să vedem dacă mai putem să mai luăm ceva. Nu. Cam mai au fost toți bănuții. Hai să continuăm. Și ne trebuie și un shield mai mare, fiindcă dacă ai un shield mai mare poți pune mai multă armură. Yeah, I need that. Thanks. Bun. You're welcome.
You're welcome. Enemy spotted. Near No, me. sorry, I just press. Uite, iar ne dă de ăsta, dar nu av... Mamă, ce oftică mi. Uite, îmi dă cu sete. Avem și barrel. Not too much here. Ăsta e un... de ăsta mic. Îmi trebuie gloanțe pentru... ăsta. Mamă, ăla e mai mare. Și aici este tot așa o armă normală. Dar vreau niște gloanțe, uite de astea. Nu mai avem ce să le punem. Oh, you're out of the zones. Shit. This is not fine. Let's go in the zone, let's go. La că fugim repede, nu ne ia pe noi asta. Putem să dăm? Nu, merge la volan. Da, și întrebarea... Ma. How the fuck we claim that? Shit, I get out of the zone. We can make it, we can make it. Don't worry, we can make it. Come on. I will put you, I put a healing drum, but if you need it. I don't know why, but I hear you very, very low. I Okay. mean, your volume. It's... Is this better? No, it's low. You hear little, I don't know. I am on I will max try to volume. fix it. I will try to fix it when we come into the zone, okay? Okay. Let's reposition here. Să-mi dau niște... Nu! Taking a knee. Patching up. Da, îmi dădeam niște medicamente, dar... Hai că eu stăteam cu arma în mână când puteam să iau zona. Ce prost sunt. Dacă ai arma în mână, fugi mai greu. You good? I think. I mean, yeah. He gave me much damage, but... Shit. Come to me and I will give you a healing, okay? No, I have sealing. Taking a knee. Patching up. Thanks. Ring's not close. Pulse Have a up. snipe and assault rifle. Is this better? Yeah. Okay. Replicator touching down. Watch out. Can you repeat? Your microphone just broke. New kill leader. Watch What? your six. You was going to ask me something and your microphone broke. And I didn't hear what you say. Oh, your mic, I can't hear you. Oh! Pip, knock down. Kill confirmed. Another notch on the belt. Good kid. I mean, Is That's the all. microphone better or? now your mic, I can hear it. It's low. Okay, I will try to make it higher. Oare fi de la mine? Now, is it good? Say again. Okay, then this is the okay. Okay, no, it's good, very good. It's fine. Dar trebuie să dai mai tare volumul. Okay. Yeah. Let's go into the Do zone. you want to play more when we finish? Yes, why not? Yes, why Okay, not? okay, I want someone to play because I don't have. I just installed this game, I make a video on YouTube, so... Rela- Same on me. Where are you from? Romania. From? Romania. Oh, I'm from Croatia. Nice. Do you ever hear a song? I am from Bosnia, take me to America. I know. want to see Statue of I know. Liberty. Okay, don't worry. If you see enemy, show me because
I have a good sniper, but I don't have a big scope. I can't shoot it. Not too far from ring. Got Okay, 10. if I found the big scope, I will give you, okay? Okay, okay. I'm pretty sure this AVP is good, but he have only 4 bullets in his mag. I think it's good because Rings moving. Okay. Do you want? I have a 4d8 bullets for sniper weapons. Do you want some? no, I have Okay. much. Let me give 1 second to add you. Attention. Delivering care package. What? Can you Care add me? package touching Add me. down. Oh, I They do, usually okay. carry rare platforms. But I What? don't know. I don't know how. Okay. I Okay, can wait. let's- If we win this or we lose, I can We can invite each other. we divine. can Yeah, invite because after it's the match. you are the last. Yes, I know. I remember just a second ago. Ok. Băieții, am găsit un băiat de treabă. Someone! Come with me, come with me, Give it to a me, mission. to me, to me, to me. I have an idea. And sorry because I don't play like I usually because my mouse is showing on the screen and I don't know how Oh. to fix it. Oh shit, he give me much damage. Shit! I have healing, don't Taking a knee. Faster than sugar. don't worry, I'm a magician. Yeah. Magician. Let's go, let's go. Replicator touching down. Get covered. Îmi place că... Un fel de Call of Duty. Oh shit! Double timing it. Fire. Oh! I'm dead. Oh my god. Wait. Don't come to me, two on me. Attention. One coming to you, one coming to you, one coming to you, one coming to you. What? He don't die, GG. man. I hit him two times head. I will invite you, okay? Yeah, ok. Bine, băieți, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Mr. Destroy. Vă aștept pe canalul meu și nu uitați dați un like, un share, un subscribe. Și diseară venim cu un live cu Apex Legends. Salut!